Bună seara, sunt Ana Echizli și vă prezint știrile. În legătură cu necesitatea adoptării unui regulament privind publicitatea exterioară pe teritoriul orașului Comrat, în cadrul primăriei au avut loc audieri publice. Reprezentanții autorităților locale împreună cu agenții economici au discutat despre inovații. Regulamentul privind publicitatea exterioară pe teritoriul orașului Comrat necesită unele modificări. Până atunci, acestea sunt discutate cu populația, a declarat viceprimarul Stepan Cara. Primăria vrea privesti în soatvestie, soatvestie în zakonodalstvo Republicii Moldova. Sroki, în principiu, у нас конкретные не. Primăria vrea să ajusteze regulamentul privind publicitatea exterioară la legislația Republicii Moldova. Astăzi a avut loc o consultare cu populația. După aceasta, noul regulament va fi publicat pe site-ul orașului, unde agenții economici și locuitorii vor putea să se familiarizeze cu el. Aceștia vor avea timp să se adreseze primăriei și să facă propuneri. Обратились в отдел малого бизнеса для того, чтобы внести свои предложения. Potrivit Tatianei Pometco, specialist al departamentului pentru întreprinderi mici din cadrul primăriei, regulamentul local trebuie ajustat. Toate chestiunile au fost luate în considerare în noul document. Налог на рекламное устройство является местным налогом, который мы в лице примарии должны в полном. Такса pe dispozitivele publicitare este o taxă locală pe care noi, reprezentanți de primărie, trebuie să o retragem în totalitate. Prin dispozitiv publicitar se înțelege comunicarea vizuală, toate tipurile de publicitate care sunt amplasate pe panouri, standuri. Acum totul este luat în calcul în regulament. Sunt modificări în ceea ce privește semnalizarea. Până acum nu era impozitat. Dar, potrivit legii adoptate de Parlament, dacă are mai mult de un metru pătrat, este acum impozitabilă. Свыше 1 квадратного метра оно будет облагаться теперь тоже налогом. Agenții economici prezenți la ședința publică s-au adresat Consiliului și Primăriei. Potrivit acestora, este necesar să se creeze condiții confortabile pentru micile întreprinderi. Nu ca să aibă cazul juridicului lița care răspăloși la teritoriul stăliții nașa. În ceea ce privește fiecare persoană juridică care se află pe teritoriul autonomiei noastre, fiți amabili să faceți totul pentru a nu colecta aceste fonduri. În esență, ce este primăria? Este un organ legislativ la nivel local. Deci, adoptați aceste legi la nivel local, astfel încât agenții economici să se simtă confortabil. Nu mă refer doar la mine. Данное положение было опубликовано всеобщее. Ну вот, а как могут сегодня мы можем, допустим, прийти с конкретным предложением? Această prevedere a fost publicată pe site. Păi atunci cum să venim cu propuneri concrete dacă noi nici măcar nu știm ce conține documentul? Ceea ce vreau să spun este că poate amânăm această chestiune, publicăm regulamentul, invitați mai mulți agenți economici, modificați totul astfel încât să nu fie dureroasă pentru întreprinderile mici. Da, vrem să colectăm taxe, dar și asta este greșit. Dar putem auzi comunitatea de afaceri, pentru că datorită ei se alimentează bugetul orașului. Тоже неправильно. Может, мы все-таки бизнес услышим, потому что бизнес, благодаря бизнесу, пополняется бюджет. Participanții la audieri au decis să continue discuția. Între timp, agenții economici pot oferi amendamentele lor. Apoi, regulamentul privind publicitatea exterioară va fi adoptat în cadrul ședinței Consiliului Municipal. Anna Echizli, Maria Statova, Vladislav Tăbăciuc, Alexei Gherciu, GRT Știri. 8 probleme au fost pe ordine de zi a ședinței extraordinare a Consiliului Local Vulcănești. Una dintre problemele principale a fost reorganizarea școlii profesionale din Vulcănești. Ministerul Educației intenționează să reorganizeze mai multe școli tehnice prin comasarea lor cu alte colegii din țară, în special școlile profesionale din Ciodărlunga și Vulcănești vor fi reorganizate prin fuziune. Valeria Ivancioglu, director interimar al școlii profesionale din Vulcănești, a declarat că vestea a venit ca o surpriză pentru ei. Din 2016 școala și-a transformat stilul, s-au făcut multe lucruri. Elevii sunt foarte mulțumiți, elevii noștri obțin o profesie în specialitatea lor, calitativ, la un nivel înalt. Foarte mulți băieți și-au deschis propria afacere în oraș, în afara orașului. Noi nu vrem ca școala profesională din orașul Vulcănești să se închidă. Primarul orașului Vulcănești, Nicolae Posmac, a declarat că autoritățile locale intenționează să ia o serie de măsuri pentru a menține școala profesională din Vulcănești în statutul actual. Мы подготовимся
полностью. Не vom pregăti din plin. Suntem obligați să facem o retragere și să ne apărăm școala profesională. Astăzi, școala noastră profesională este una dintre cele mai mari și una dintre cele mai eficiente. Îmi pun o întrebare. De ce Vulcănești? De ce nu școala din Ciumai? De ce nu este unită școala profesională de la Ciumai cu școala de la Vulcănești, ca să fie 300 de oameni, cum se spune? Și de ce copiii noștri trebuie să meargă la Ciadărlunga? Haideți să vedem câți kilometri sunt, de unde acești părinți și copii vor avea mijloace financiare să se deplaseze. Consilierul municipal din Vulcănești, Olga Șerban, consideră că acest lucru va crea neplăceri pentru elevi. Îmi amintesc că a fost o reformă în învățământ, optimizare. Am înțeles că această optimizare continuă, dar pentru noi nu este deloc potrivită. Nu se poate închide, dar ar trebui să ne unim cu populația, să ne adunăm, să ne exprimăm părerea. Nu se poate face așa ceva. Păstrarea școlilor profesionale din oraș este foarte importantă, spune consilierul Vadim Șinic. Noi avem un GPU și un SPTU. Ele au fost comasate odată. Vulcăneștiul a pierdut atunci. Acum singura instituție de acest gen care a rămas în raionul nostru este nerezonabil să o închidem. Copiii noștri vorbitori de limbă rusă deja nu au unde să se ducă, iar aici este singura oportunitate pentru acele specialități prioritare care sunt disponibile. Pentru copii se poate face ceva să aibă o educație. Școala profesională le oferă elevilor posibilitatea de a studia diverse profesii care sunt la mare căutare. Este necesar să le oferim copiilor posibilitatea de a fi educați acolo unde se simt bine, a declarat președintele raionului Vulcănești, Ivan Crețu. Acesta este unul dintre colegiile în care au fost investite resurse financiare colosale. A fost renovat. Sunt specialități de care are nevoie Moldova și Găgăuzia. Astăzi nu găsim tractoriști, nu găsim bucătari. Iarăși, dacă se transferă școala și se face o fuziune cu Ciadărlunga, iarăși este un cost. Drum, timp, este inconvenabil. Prin aceasta distrugem din nou ceea ce a fost creat. Piotr Fazlı, deputat în adunarea populară a Găgăuziei din orașul Vulcănești, a declarat că astfel de schimbări nu pot crea condiții confortabile pentru elevi, ci dimpotrivă pot duce la dificultăți semnificative. Se va face un fel de reorganizare. De ce? Atunci când copiii noștri pot studia aici, această școală ar trebui să fie luată și transferată la Ciadărlunga. Ar trebui să ne arătăm îngrijorați. Până la urmă sunt oamenii noștri. Statul nostru, precum și președintele și guvernul, ar trebui să lucreze în beneficiul oamenilor noștri, nu pentru a-i deranja. Anterior, cu privire la reorganizarea școlilor profesionale, ministrul educației din Republica Moldova, Dan Perciun, a declarat: nu este o chestiune de politică publică. Unele colegii nu au practic niciun elev. Fuziunea instituțiilor le va permite să beneficieze de programe educaționale acreditate, dar și să atragă elevi din localitățile apropiate. Ministerul Educației susține că pentru a asigura funcționarea eficientă a instituțiilor de învățământ profesional este nevoie de cel puțin 350 de elevi în școlile profesionale și 700 de elevi în colegii în prezent din cele 77 de instituții de învățământ aflate în subordinea ministerului, doar 26 au un număr suficient de elevi. Anna Ichizli, Oleg Dologlu, Leonid Arfanos, GRT Știri. Problema găsirii unui loc de muncă după absolvirea unei instituții de învățământ este importantă pentru fiecare student. Școala profesională din municipiul Ciadărlunga pregătește specialiști de mulți ani. Școala profesională a municipiului Ciadărlunga pregătește de 70 de ani specialiști în diverse profesii. Una dintre ele este cea de tâmplar. Nicolae spune că această profesie l-a atras încă din școală. Încă din școală am mers la atelierul mâini îndemnatice din gimnaziu care poartă numele lui Piotr Cazmălâ. Cumva am fost atras de el. Cu timpul acest club a dispărut, dar după școală am aflat că aici se poate învăța meseria de tâmplar și am decis să vin aici. Băieții învață să facă diverse tipuri de mobilier și nu numai. În procesul de formare a lor, prioritate au lecțiile practice, a declarat maestrul instructor Mihail Guboglo.
получили новое оборудование у нас. Am primit echipamente noi, urmează să producem mobile. Am făcut deja câteva, băieții sunt implicați, sunt interesați, au 70% practică și 30% teorie. Ei merg la fabricile de mobile, la agenții economici, au practică acolo. Acum au teoria, sunt aici. Restaurator de tencuieli și muluri. Decorative este o altă meserie populară care se predă în școala profesională din municipiul Cedrlunga și fetele învață cu mare interes această meserie. Alina, elevă a școlii profesionale, a povestit de ce a decis să-și lege viața de această profesie. Am ales această profesie pentru că m-am gândit mult timp la ea, am urmărit diferite videoclipuri, mi-a plăcut. În plus, am făcut reparații acasă și pur și simplu am venit, mi-a plăcut, am decis că vreau să merg acolo. Este decorativă, îmi place foarte mult să o aplic. Îmi place să desenez din copilărie, este interesant pentru mine. Faci ce vrei să realizezi, doar pe perete. Maestrul instructor Zoia Gheorghevna Cheleș este mândră de reușitele elevilor săi. Ea a explicat principalele tipuri de lucrări pe care copiii le învață în timp ce studiază această meserie. Dacă iei gresierii, pot pune gresie, tenticulă, pictură, decorare, lipire de baghete, tapet, toată gama de servicii care sunt cerute astăzi în construcții. Copiii știu să le facă. Aceasta este a doua grupă, al doilea an în care sunt cu ei și vreau să spun că sunt mulțumită de progresele pe care le-au făcut copiii. Condițiile sunt necesare pentru a obține cunoștințe de calitate. Viera Balova, directoarea școlii profesionale, a declarat că încearcă să creeze condiții decente atât pentru educația elevilor, cât și pentru traiul lor în școala profesională. Noi am creat condiții pentru instruirea în aceste două profesii. Am încercat să avem bază materială. Anul acesta am cumpărat foarte multe echipamente noi pentru tâmplari, astfel de cerințe standarde pe care trebuie să le îndeplinim. Tâmplarii sunt angrenați în formă duală de instruire, 70% de instruire la cele economice și 30% de teorie la noi. Avem un cămin cu 4 etaje, avem dușuri, grupuri sanitare bune, avem bucătării, locuri pentru depozitarea alimentelor, locuri unde băieții se pot aduce în ordine. În total, școala profesională din municipiul Cedrlunga oferă pregătire în 12 meserii. În total, 433 de copii studiază la școală. Anna Echizli, Aleg Dologlă, Leonid Arfanos, GRT Știri. La 1 august 2024 va intra în vigoare Ordinul Ministerului Educației și Cercetării al Republicii Moldova cu privire la aprobarea schemei de încadrare a personalului din instituțiile de învățământ. Documentul normativ stabilește numărul maxim de angajați ai gimnaziilor și liceelor. Începând cu luna august 2024, conform Ordinului Ministerului Educației și Cercetării, numărul de angajați din școli trebuie să corespundă numărului de elevi din instituție. Natalia Cristeva, șefa Departamentului de Educație din Găgăuzia, a declarat că acest ordin al Ministerului Educației și Cercetării va afecta în special instituțiile mici. Directorii instituțiilor de învățământ cu mai puțin de 200 de elevi vor trebui să concedieze în primul rând personalul de la conducere. Este vorba în primul rând de directorii adjuncți pentru partea educațională. Nu va fi vorba de o rată, ci de 0,5 rate. Deosebit de dureros, după părerea noastră, poate fi faptul că în loc de o rată vor fi 0,5 ale unei infirmiere în școlile cu până la 200 de elevi. Rata contabilului se reduce și ea cu 0,5. Pe lângă minusuri, există și plusuri ale ordinului Ministerului Educației și Cercetării. Cu cât sunt mai mulți elevi într-o școală, cu atât mai multe posibilități pentru manageri de a angaja personal în instituția de învățământ, de exemplu, introducerea unui nou post, asistent didactic. Pentru a ajuta profesorul să lucreze în grupele care au loc după lecții, această specialitate a fost introdusă în codul educației, este introdusă funcția de psihopedagog. Există o unitate pentru 20 de elevi care au cerințe educaționale speciale. 20 ucenicov cu особо образовательными потребностями, одна единица. То есть мы понимаем, что
Это тоже большая потребность в таких специалистах. Acest orden a fost discutat cu managerii instituțiilor de învățământ. Natalia Cristeva a menționat că problema schimbărilor de personal nu va afecta profesorii. Anna Echizli, Valentina Cioban, Irina Rizuneț, GRT Știri. Universitatea de stat din Comrat a câștigat un proiect upgrade prin care în Republica Moldova va fi creată o bază de date privind angajarea absolvenților nu doar de la Universitatea de stat din Comrat, dar și ai altor instituții de învățământ superior din țară care participă la acest proiect. Proiectul lansat în cadrul Universității de stat din Comrat este susținut de Comisia Europeană, iar la proiect participă mai multe instituții de învățământ superior din țară, Ministerul Educației și țările Uniunii Europene, după cum a menționat prorectorul Universității de stat din Comrat, Svetlana Genova. Proiectul este conceput pentru 3 ani și în acest timp nu numai că va crea o bază, dar va urmări și angajarea absolvenților universitari. Sarcina noastră a universității noastre este de a adopta experiențe, practicile, componențele universităților europene, de a împărtăși experiența noastră, competențele noastre cu universitățile autohtone moldovenești în domeniul formării corecte a componenței viitorului, în primul rând pentru regiunea noastră, distribuirea corectă în toate sectoarele în care vor fi solicitați. În cadrul lansării proiectului s-a menționat că sarcina principală a universităților în contextul internaționalizării este de a se alătura familiei comune sub egida ministerului și de a forma programul corect în cadrul strategiei existente. Managerul de proiect, Tatiana Raковчина, a menționat că proiectul va permite universității să avanseze. Scopurile și obiectivele proiectului care va funcționa timp de 3 ani, echipa va elabora documente, precum și îmbunătăți centrul de carieră. Va fi deschisă o bază de date în care se va urmări angajarea studenților noștri, a absolvenților Universității de stat din Comrat. În cadrul proiectului, profesorii universitari au vizitat Universitatea din Valencia, Spania, unde un astfel de proiect a fost deja implementat, Alla Levitskaya. A împărtășit modul în care este implementat la această universitate și ce au în comun cele două instituții. În 5 zile am primit o bază mare de informații pe care le vom adapta la condițiile noastre din Moldova. O bază serioasă va fi elaborată la nivelul ministerului și suntem gata să ne implicăm activ în această activitate pentru a urmări evoluția în carieră a absolvenților noștri. Aceste informații vor afecta și prestigiul universității și vom fi interesați să știm care sunt succesele lor. Una dintre problemele cheie ale proiectului este angajarea absolvenților care nu sunt din Moldova, inclusiv a celor din alte țări care studiază la Universitatea de stat din Comrat. Anna Echizli, Zinaida Canțăr, Vyacheslav Kısa, Maria Kazaku, GRT Știri. Festivalul internațional pentru copii 23 aprilie a avut loc la Turcia. Găgăuzia este reprezentată aici de ansamblul de copii Duzava. Festivalul este organizat din 1979, când UNESCO a declarat Anul Mondial al Copiilor. Sute de copii cu vârste cuprinse între 9 și 13 ani participă la el în fiecare an. Festivalul internațional pentru copii TRT 23 aprilie este unul dintre cele mai importante proiecte din Turcia de 45 de ani. Festivalul internațional pentru copii 23 aprilie a fost organizat pentru prima dată în 1979, cea de-a 46-a ediție a evenimentului are loc la Ankara. În perioada 19-23 aprilie, la eveniment participă aproximativ 500 de copii, 70 de lideri ai grupurilor de creație pentru copii și reprezentanți ai presei din țările turcești. Găgăuzia este reprezentată aici de ansamblul de copii Duzava. Pe 21 aprilie, copiii din autonomie împreună cu toți participanții au făcut un marș festiv prin Parcul Național Ankara. Pe 22 aprilie ei au vizitat Parlamentul și Președinția Turciei. Concertul de gală al Festivalului pentru Copii 23 aprilie are loc în Complexul Prezidențial. Motoul festivalului este Copiii Lumii, mână cu mână pentru pace. Invitații de onoare a evenimentului internațional sunt grupurile din Palestina. Festivalul este organizat de TRT. Anna Echizli, Valentina Cioban, Irina Rizuneț, Zuneț, GRT Știri. În
continuare prognoza meteo în Găgăuzia. În Găgăuzia se așteaptă vreme înorată și ploioasă. Vântul va sufla cu viteza 3-7 metri pe secundă. Temperatura aerului în Comrat ziua 19 grade Celsius, noaptea 9 grade. Cederlunga ziua 19 grade Celsius, noaptea 8 grade. În Vulcanești ziua 19 grade, noaptea 9 grade Celsius. Acestea au fost toate știrile la această oră. Ne puteți urmări și citi pe site-ul grt.md, de asemenea pe canalul de Telegram, Facebook și YouTube. Împărțiți cu noi informații interesante, fotografii și videoclipuri pe email. La revedere și o seară frumoasă!